Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod. Mă aud bine, nu? Da. O să vă las canalele lor în descriere, faceți-vă și voi prezența. Ionuț. No, și Alex doarme. Da, ce să zici? S-a dus la el, bă. Da, știu. Mi s-a zis. Eu mai putem și iau echipamentele și fac și eu destructorul. Bă, te-ai băgat în fața mea. Dăm și mie lemn. Ia de aici, vino aici la mine. Aici, uite. Uite-mă, în spatele tău. Da, Ia. 1, 2, tu, 2. Așa. Hai să-mi dai și mie 3 cabel. Da. Bă, de ce-ți fac asta? LOL! Pune la lor. Hai dai și mie 3 cabel. LOL. Și am făcut unul și am furat full diamond. Da, full. Nu cred. Da, să crezi. Nu e al meu, bă, copile, dă-te! Ce? Am venit eu și l-am luat. Ah! Se ferește într-una. LOL, l-am luat eu pe tot. Dă și mie 2 bucăți. Hai să dea bun. Da, l-am pe tot. Dă și mie 2 bucăți. Da. E prost. La uite-l pe ăla, bă. Ce vine. Oh! Ce l-am dat, ce l-am omorât. Bravo. Mai dă-le așa. E mult. Bă, mi s-a blocat. Mamă, avem un legend. Eu sunt full legend. O pare? Că nu fac așa? Cine vrea leda? Eu. Stai că facem space. Uite-te la mine. Uitați-vă la mine. Ce mândru e Steve ăsta Uite-mă. care... Uite-mă pe mine. Aici. Dreapta, stânga. Uite-te repede. Da, bă. Da, bă. Eu fac acela aproape. Bă, dacă găsiți leather să-mi dai. Am fac full leather. Bă, eu sunt fericit că am făcut un kill. Bă, să nu faci ei kill pe tine. Are cineva 3 iron-uri să-mi dea și mie? Dă și mie 3 iron-uri, te rog. Păi lăsă. Deci mie 3 iron-uri. Păi lăsă. Plus. Uite-mă aici, plus. E please, bă, nu please. Plus. Stai. 2, 3. Ia. Să-i dau de prăjit. Neșimcetule. Mai-mi trebuie lemn, neșimcetule. N-am mai postat de vreo de timp, lol, am filmat și un match cu... Am filmat un match pe... De fapt, ce o merg, bă, mai multe meciuri în care îl băteam pe Ionuț. Acolo. Da. Nu e așa, Ionuțe? Nu e adevărat. Minți. Bine. Asta o să vă facă să îl postez mai devreme videoclipul. Am făcut și eu un kill, da? Da, ai făcut un kill și eu am făcut 30. Pe tine. Bine, mă, t-am lăsat eu am dat pundița în tine. Eu nu o să dau cu sabia, dar asta e. E, na. Tu ai vrut. Are X3 băiatul. Cine? Asta. Tip. Două niște.
Tu nu-l vezi cât în copul cum o vezi. Ce? Căută-l să pune să-mi ia iron-ul, băiat. Vine și eu. Negustor cinstit, hoțul neprins. Doamne, hoțul neprins, negustor cinstit. Nici nu la orice relevant e tipul. Doamne! E ca întâmpit de fel la... Uite ăștia câte de-astea și-am făcut, bă. Eu, alea să le vezi. Vezi că am mâncare acolo. Până la mine și am multă. Și da... Bă, bă, pleză! Uite Că cum ia. fac! Ți-a luat mâncarea asta, bă. Bă! Ăla-ți-o la mâncare. Bă, ți-a luat mâncarea. Bă, Tu? nu ăsta. Doamne, ce bolândre, tată. Tu uite, Am uitat să o iau ca să nu se fure la... N-am mai apucat. O luat imediat cum a văzut. E nehalit de la urmă. cum cheamă pe ăsta? Mi-e foame, mi-e foame. Cum cheamă pe Steve-ul ăla? Steve! Uite. Petari Bozo, Petardel, adică. E petardă. Cine are 2 leather? Sau îmi fac full leather? Va. Îmi facă, gata, sunt full leather. Da, sunt full leather. Cine e Steve-ul la mine? Hai, cine face print cu un full leather? Hai, cine are gold? Uite gold. Bă, îți dau full leather dacă vrei, ok? Vrei full leather? Eu? Da. Da, ăla de iron. Yo! Eu vreau gold. Vreau să mă fac full gold. Mai bine leather. E full diamond. De leather. Mamă, am o groază de oase. Eu fac, bro. Bă, Bă, care îmi dă Ce și cade mie? asta în el? Care are gold, mă? Care are? tu. Are Știu să că facă- am gold, dar mai mult. Petardel, uite, îmi dă diamante, petardel. Da, deci mie. Mi-a dat unul. Mamă, ce Mai era dă să două. pic în void. Mamă, ce era să pic în void. Așa că-i fac control. Nice, băiatule. Ce bou. Am găsit iron. A, cred că stau aici tot meciul. Da. Murit unul pe aici. Foarte de ce pușea de la noi. Foarte. Ce fain ar fi dacă aș găsi și o iron? N-ai deloc. Nu. Îți dau cu leather. Aia că mi-am luat bomberul. Dacă aveam minerul eram full. E, Bă, ce copil copac e. E cam petardel. Am și eu, am 8 golduri. Da, și eu am 0. Dar eu n-am destul ca să-mi fac și eu full. Eu n-am nici pentru sabie. no. Bă, dar chiar nu mi-am făcut sabia. Nu, am făcut sabia. Hai, cine vrea armură? Eu. Vină încă. Ia. Fă-mă full leather. Da! Da. Te-am făcut full. Am mai găsit gold. Yes. Eu știam de asta, dar n-am vrut să zic. Și știi că eu vreau să fac challenge-ul full gold. Eu l-am făcut pe full leather. Da, dar Eu să n-am te făcut bați nimic. cu full gold. Altă viață. Îți pot pickaxe de gold. Deci ia-mi iarăși fac pickaxe de gold. Hai repede în centru. Iron. Hai în centru.
Da, bă, și n-au nimica. Și nu contează, hai. Da, n-am sabie. Și hai, fă de stone. Hai că fac acum Dairon. Hai repede în centru. Păi hai, că mi s-a părut cu ștergă. Avem cea mai proastă echipă. Nu vezi că nimeni n-are nimica. Da, dar oare cine o fi avut ideea să ne ducem la roșii? Cine? Oare cine, nu? Da, e cam pământ așa acum. Aha. Cine e pe mut? Eu Tu. nu sunt pe mut. Eu nu sunt pe mut. Vezi cumva că sunt pe mut? Nu, da, Da. ești cam mult. Oh my god. Ce kill am făcut în de la noi. Hai că vezi și hai, acum. Am ce spre pe mine, tot. hai că sunt în centru, am luat-o centru. Ești în centru, hai că vin și eu. Da, am luat toate centrurile. Vine unul! Am să vă dau armură. Yeee, mi-a făcut full armură aproape. Așa e sabie de diamond. Și eu sunt... Dă și mie buți. Hai. Hai Nu că va. vin și eu în centru, vin și eu în centru. Vezi? E din centru ăsta. Uite, îl vezi? E de aici. Mi trebuie o cască. Asta trebuie să dați armură. Și chestii. Uite, Cam ce uite, e stai? aici. Ia pantaloni, sabie, buți, Așa. câștigăm. Care mi-a luat buții? Pun bombe pe Era. astea. Cine are arc? Eu am arda de la Kita. Ah, Dar uite, este un trucest aici. Nu. bă. E cam petardel ăsta, s-a pus în fața mea că spar lemne. Și te-mi avut o idee ca să nu cădem. 1, 2. Ia. Cine vrea super? Eu vreau să. Nu da. Nevoie de cască. Nu, dar nu știu. N-am. Deci o să-i ca și câștigat. Poate. Am și uitat că filmez. Eu nu știu. Eu cum pe celălalt. Uite-l ăla. Oh, mai bine de ceana galben. Vorba mea. Oh, uite un. Uite-l pe ăla verde. Oh, aia, bă, noi am o și mai proastă echipă, mă. Bă, ce stai ăla? Oh. Thanks. Ce-i la tu, dar? LOL! L-am dat acolo, jos. Îți fac gen. Bici. Un arc. Repede. Bă, la spate, ce facem noi aici? Ce l-am luat pe ăla? Nu, la spate cu noi, prostul. Uite ce prost! Spate! Cine, mă? Doamne, ce copii, copaci. Avem unul legend în echipă. Hai să vedem tipul. Hai să vedem ce faci. Cred că-i dă bani imediat. Doamne, bă, ce prost rău. Da. Ăsta-i Steve-ul ăla, mă. Nu știu că nu-i prost. Da, ăla e. Nu A, uite, construiește, bă, construiește baza. Stai, că e bine, faci tu baza. Nu mai arăt cum voi. Hai. Am facem bază, da, e mișto acum. Mamă, mai suntem doar 4. Mai suntem 5, scuze. 5 versus 4. 5 versus 5 versus 4. Se fac sub Steve-ul ăsta. Gata. Uite, ai! Era să fac Steve. Bă, Steve-ul ăsta e boloman. Până acum ce-a făcut? E prost, dă-le fost. Eu am un diamond, dar nici să fac trei, fac lopată să dau în cap. Ce boros! E prost.
Ai murit, nu? Doamne, petardel, bă! Ce prost! Petardel! Uite ce prost, băi! Pun o bombă acelea, să zburăm toți. Da, pune. Pun? Da, Nu, pune. chiar pun. Da, pune, pentru Pun? Pune bombă. Hai, Pune, fugi. pune. Am pus să moară ăla. Hai, mai să Hai, dai. lasă să nu fiu nesimțit. Pune, mă, repede. Ce făcut bă ăștia bă aici, mă? Păi nu știu că-s proști. Hmm. Pune repede bombă. Păi și eu Da. unde fug, că eu trebuie să fug. Nu știu, tu fugi acolo, răută, acolo. Vezi că vine unul, vezi că vine unul. Unde? Să vin. Lasă-l să vină, lasă-l să vină. Pune bombă, repede. Că nu știu pe unde fi, dar pune o bombă. Să moară ăla. Ar fi bine să construim un drum așa mic. Mere, mă, în sfârșit, mere, mă. Bă, hai să ne ascundem sub spawn aici. Hai, bă, hai repede sub spawn să ne ascundem. Și stăm cu shift-ul. Vreau să prind pe unul pe Uite. aici. Mă vedeți aici? Veniți sub pământ aici, toți. Dar de ce? Că zici tu? Păi să ne, da, să ne ascundem. Da, să dureze meciul ăsta la infinit, nu? Păi dacă... De ce nu mergeai de dat și prescortat? Păi dacă am făcut sky descris, că nu durează la infinit. Aveți o grijă de mine. Uite ce prost sunt, da. Eu mă duc să-i atac pe aia, vezi. Că n-au nimic apoi. Pa, pa! Hai că... Ba nu, n-am murit încă. Bă, am făcut drumul, am făcut drumul. Ia uite, Eu m-am l-am dus omorât la pe atac. Triz ăla, l-am omorât pe Triz. Eu m-am dus să atac. Hai, veniți încoace. Hai, veniți. Hai să atacăm. Hai. Eu atac cu ăla. Steve, prost. Eu nu aici. Mai acolo. Bă, nu mai am mâncare. De ce n-ai zis să-ți dădeam eu? O groază. Și nu mai pot ieși de aici, că nu mai Am 10 aer pentru voi. îmi trebuie mie, dăm 5. Oh my god, hai să câștigăm. Diamante am găsit pe jos. 2 diamante erau. Mamă, sunt locul 1. Hai, vin, dăm și mie 5 dala. Păi, unde ești? Bă, unde ești tu, mă? Hai, m-am luat după Ionuț, mă. Ah. Nu știu, departe. Haide, mă, să-i batem pe ăștia. Hai pe ăștia. Sunt roșii, sunt ca noi. Uite aici aia, mă. Hai, ia. Ia mă. Ia mă fierul. Aici. Ce? Ia mă ironul, l-ai luat? Ia. Luat aici și împărțit. Și hai pe aia doi. Dar fă și mie cască. Nu, am rămas numai noi. Contra aia lor. Noi trei. Ca lumea. Dă și lui, fier. Dă și lui. Uite. Și unde sunt aia, mă? Uite-mă acolo, stai să spun, da, mă. Faci un pod. Stop. Hop. Haide, mă, că reușim să câștigăm, mă. Da, mie mi-e frică aici. Gata, am asigurat. Puneți repede cobblestone. Gata, haideți repede pe aici. Mi-am Repede. băgat o bombă. Vezi. Oh my god. Mă duc eu pe aici. Nu, Hai că... Mamă, tu mergi. Cine da, vrea mă, mâncare? săgeți. Eu vreau. Ia aici mâncare. Ia... Ia Ionuțe pentru aproape folia. Haideți repede pe insula la ăștia. Stai, că dau cu bombă. Stai încolo. Cine n-are ca... aveți pe ăsta. A picat unul, a picat unul. Haide. Bă, v-ați băgat în fața mea, mă. Dați-mi repede cobblestone, blocuri. Ia care a dat mine. Dă repede blocuri. Dați repede blocuri. N-am. Asta e chestia, când
Hai că merg să iau blocul. Stai că dai cu bomba acum. Stați acolo și cu Am bombă. o bombă. Ah, ce l-ai ratat pe ăla. Vezi, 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 vezi. Vin pe noi. Hai că-mi las Trebuie să eu. mergem pe... Putem. Nu, lasă-i mă că sunt buni ăștia. Și ce Hai pe ei. Îi batem. Hai, Hai, pe ei. Bă, Hai, frate, repede pe ei. Hai, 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 hai. Deschid. Ce pe ei? Hai, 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 repede. Hai, aia sunt, aia sunt. ce m-a aruncat în mine. Ăla e, yes. Da, hai că am unul. Hai, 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 hai. Haide. Ăla e, mă. A rămas 5, i-am câștigat. Oh. Yeee! Pe primul loc am Bine. ieșit, pe primul loc, mă, pe primul. Bine fost. Da. No, păi și ăsta a fost super episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Data viitoare. La marșul. Pa!